Bine v-am găsit, eu sunt Aurel, vă prezint vlogul Terra, iar astăzi suntem în solar. O să vorbim despre ceea ce crește în momentul acesta în solar, pe 20 august 2021, și o să vedem tipurile de roșii care le avem. Avem 15 feluri de roșii în solar și încercăm să selectăm mai puține feluri pentru anul următor. O să avem câteva criterii la care ne uităm și le oprim sau nu le oprim pentru anul următor. În solar, în principal, avem o specie, un soi de roșii care este cea comercială. Avem un soi din România, Inima de Bou, iar restul sunt soiuri care în România se numesc semințe țărănești, așa le găsim, aici se numesc Heirloom Tomatoes sau Heritage Tomatoes. Deci în România găsim produse locale, sunt semințele țărănești, poți să oprești sămânță de la acea roșie, va produce exact acel tip de roșie mai departe în anii următori. Haideți să vedem cum sunt roșiile în momentul acesta, înainte să le recoltăm de fapt, de asta și fac acest video. Și apoi o să le luăm la rând, să le selectăm pentru anul următor, care rămân și care pleacă. Cam așa arată solarul nostru pe 20 august, chiar înainte de o recoltă destul de importantă pentru noi. O să începem să punem roșii pe iarnă și o să le culegem, așa că am vrut să fac acest video înainte ca acest lucru să se întâmple. După cum vedem, am tăiat foarte mult din frunzele roșilor și le-am tăiat și vârful de creștere, pentru că de acum nu ne așteptăm la zile lungi, zile însorite, și din cauza aceasta vrem ca ele să poată să coacă toate roșiile care sunt pe vrej și să nu producă altele, pentru că nu vor avea timp să le coacă. După cum vedeți, ele sunt foarte aglomerate. Noi am știut de la început că există risc atunci când le-am pus așa de aproape una de alta, dar ne-am asumat acest risc. Riscul principal este circulația aerului și, necirculând aerul foarte bine, se poate produce mană. Mai des nu am avut mari probleme până în momentul acesta, dar am avut mană afară și încercăm pe tot posibilul să recoltăm cât mai mult înainte să avem mană în solar. Acești roșii sunt crescute prin aceeași metodă, fără sapă. Singurul îngrășământ folosit este compostul nou, care îl adăugăm la început, înainte să plantăm roșiile. Și pentru a nu avea lipsă de calciu, noi am folosit Epsom salt, deci sarea Epsom, care am folosit-o de două ori în sezonul acesta și nu am văzut la nicio roșie lipsă de calciu, deci a funcționat foarte bine. Deci să ne uităm la câteva roșii, iar apoi o să le iau de pe vrej, le tăiem în două ori și vedem dacă vrem să le păstrăm pentru anul următor. Acestea sunt roșiile gen comercial, care le găsim în toate magazinele roșii. Culoarea roșie, rodul este foarte bun, sunt destul de rezistente la dăunători, nu se îmbolnăvesc, sunt bune dacă vrem să producem multe roșii, dar gustul nu este extraordinar, coaja este un pic mai tare, din cauza aceasta sunt și folosite comercial, pentru că rezistă mai mult pe raft. Sincer, nu cred că le păstrăm. Vă spun de acum, acestea nu le păstrăm pentru anul următor, pentru că avem alte roșii care sunt mult mai gustoase, mult mai cărnoase. Acestea sunt foarte suculente și nu cred că le vom păstra. Dacă mergem în partea cealaltă, avem una de care suntem foarte mulțumiți. Este Inima de Bou. Forma clasică, are o producție foarte bună, cresc destul de mari, sunt cărnoase și cu siguranță le păstrăm de la an la an. După cum vedeți,
Este foarte aglomerat, avem și castraveți, vinete și ardei în acest solar. Dar am ajuns la un stadiu în care trebuie să facem curat, adică să curățim aceste roșii, scoatem tot ce este foarte copt și le pregătim pentru iarnă. Iar acum o să încep să culeg din fiecare fel și ne uităm cum arată acele roșii și dacă se merită să le păstrăm pentru anul următor. Voi începe cu preferatele noastre de până acum și vom porni cu această roșie de tip cherry, elongată, cu striații portocalii pe un fond roșiatic. Aceasta se numește Sweet Cassidy, fost inventată de Tom Wagner. Este o roșie foarte viguroasă, produce multe fructe, este abundentă și gustul este extraordinar. Arată foarte frumos, are un gust foarte bun și produce mult. Am atins toate cele trei obiective până când tăiem roșia și o să-l vedem pe al patrulea. Haideți să vedem cum arată înăuntru. Această roșie Sweet Cassidy este cam cât degetul mic, poate fi un pic mai mare, un pic mai mică decât aceasta. Este o roșie foarte frumoasă, foarte gustoasă, iar înăuntru când tăiem roșia, o să vedeți. Arată destul de bine, cărnoasă. Un pic 50-50, deci nu este nici foarte suculentă, nici foarte cărnoasă, dar este ideală pentru salată. Și gustul este foarte, foarte bun, este dulce. O vom păstra cu siguranță pentru anul următor. Deci aceasta, Sweet Cassidy, produsă de Tom Wagner, cu siguranță rămâne grădina noastră în solarul nostru. Pentru că numai în solar vom crește de acum înainte roșii și o să vă explic mai târziu de ce. Aceasta rămâne. Deci prima roșie care rămâne pentru anul următor, Sweet Cassidy. Pentru că am pornit cu roșiile de tip cherry, avem aici cherry roșie gen pară sau prună și una galbenă pe același model. Acestea o să rup câte una, să ne uităm la ele. Ambele au un rod foarte, foarte bun. Produc de jos până sus. Plantele sunt viguroase. Nu am avut probleme cu ele până acum și cu siguranță le păstrăm pentru anul următor. De fapt, toate roșiile cherry care le-am crescut anul acesta vor rămâne și pentru anul următor. Iar acestea sunt de genul pară sau prună, una roșie și cealaltă galbenă. Haideți să vedem cum arată înăuntru. Avem aici cea de culoare roșie. Are destul de multe semințe, este suculentă, eu zic că merge foarte bine în salată. Cea galbenă se prezintă aproape la fel. Gustul este bun, nu este atât de dulce ca celelalte care le prezint. Acum o să vă prezint roșiile clasice, rotunde, roșii și galbene. Deci nu sunt la fel de dulci ca ele, dar sunt o adiție bună în salată. Rodul este foarte bun. Planta este bună, o să le păstrăm cu siguranță pentru anul următor. V-am spus că o să vă prezint pe cea rotundă. Aceasta are culoare galbenă și o să luăm una să o încercăm. Din nou, planta produce destul de bine. Am tot cules din ea și este viguroasă, înaltă. Roșia este foarte, foarte gustoasă, foarte dulce. Nu sunt foarte mari, după cum vedem. Cresc unele un pic mai mari, altele un pic mai mici decât aceasta.
Haideți să o vedem și pe cea roșie. Aceasta este cea de culoare roșie. Mi-a fost destul de greu să găsesc una foarte coaptă pentru că am tot cules din ele. Haideți să o luăm pe aceasta. Din nou, mărimea nu este foarte mare, este suculentă, foarte dulce și merge extraordinar de bine în salată. Haideți să le tăiem să vedem cum arată. Am spus că nu avem chiar așa de multe pe cât ne-am dori. Aceasta este cea galbenă, cea roșie. Gustul este foarte bun. Suntem extraordinar de mulțumiți de toate aceste cherry, roșiile tip cherry. Le avem aici pe toate și toate vor rămâne pe lista de anul următor. Chiar vrem să avem mai multe pentru că noi am vândut mult mai multe roșii tip cherry. Sunt mai căutate decât celelalte, cel puțin până în momentul acesta. Poate spre sfârșitul sezonului vom avea cereri mai mari pentru roșiile mari, dar cu siguranță vom planta ceva mai multe roșii de tip cherry. Acum mergem un pic mai sus, roșiile care sunt ceva mai mari, lăsăm pe cele foarte mari la sfârșit. Roșiile care sunt un pic mai mari decât acestea și să vedem cum arată și dacă le păstrăm pentru anul următor. În fața mea am o roșie într-adevăr deosebită. Are o formă un pic elongată. Este un pic mai mare și producția este extraordinar de bună. Este o roșie nedeterminată, ca și cele dinainte. Produce creșteri laterale, deci copil destul de mult, deci trebuie să fim foarte atenți să nu producă prea multe din aceste creșteri laterale. Producția, după cum vedeți, este bună, destul de rezistentă, iar gustul este într-adevăr deosebit. Și cel mai bine când este mâncată proaspătă. Când, deci o luăm de pe vrej atunci când este coaptă și acum o să iau una să vedem cum arată înăuntru. Și încă o dată, roșia aceasta Ukrainian Purple. Putem să-i păstrăm semințele, o să avem exact același tip de roșie și anul următor. Este foarte, foarte dulce, gustoasă. Înăuntru are destul de multă pulpă. Are și câteva semințe, dar gustul este foarte bun. Genul acesta sunt extraordinare atunci când cineva vrea o cantitate mai mare de roșii și vrem să-i punem feluri diferite. Deci mărimea aceasta este ideală. Când vom trece la roșiile cele mai mari, care unele din ele au mai mult de jumătate de kilogram, este destul de greu să vinzi cantități mici din acele roșii. Deci aceasta, Ukrainian Purple, cu siguranță rămâne pe anul următor. Următoarea roșie pe care vă prezint are un nume foarte englezesc, se numește Charlie Chaplin. Poate pentru că are această formă mai interesantă, lobulară. Unele sunt mai aplatizate, altele pot să fie un pic mai elongate. Chiar o să o luăm pe aceasta. Să vedem cum arată înăuntru, dar aceste roșii din nou au producție foarte bună. O să tai după aceea, e mai greu să o rup cu o singură mână. O producție destul de bună. Dacă ne urcăm un pic pe plantă, o să vedem că la un moment dat dispar roșiile astea, pentru că am avut o problemă cu polenizarea. A fost foarte, foarte cald în solar și cred că nu am avut așa de multă activitate albinelor și altor polenizatori. Aceeași problemă avem și cu castraveții. Deci știm acest lucru, dar producția pentru Charlie Chaplin este destul de bună. Suntem mulțumiți, gustul este extraordinar și la fel ca și celelalte roșii de genul acesta, deci semințele țărănești care le găsim în România, au coaja subțire. Asta înseamnă că nu putem să găsim așa ceva pe rafturile din magazine, pentru că nu țin foarte mult pe rafturi, sunt cel mai bine mâncate proaspăt. Această roșie interesantă, forma ei este lobulară, cumva
Aceasta e un pic aplatizată, dar poate să fie lungată. În interior vom descoperi o roșie destul de cărnoasă. Aceasta nu este coaptă 100%, dar cu siguranță va fi foarte gustoasă. O storc un pic și nu iese nimic din ea, deci pulpa este destul de bună, putem să facem un bulion extraordinar, nu o să pierdem mult suc prin evaporare. Gustul este foarte bun, merge în salată, putem să gătim cu ea, este extraordinar, o să o păstrăm neapărat pentru anul următor. Cresc și mai mari și un pic mai mici de atât, dar mărimea aceasta zic eu că este foarte bună. Aici avem o altă roșie lobulară care câteodată, cum este și acest, poate să crească foarte întortocheat. Vedem aici una mai micuță pe care o să și iau să o gustăm. Această roșie are producție destul de bună, se numește Purple Calabash. Este cunoscută încă din secolul 16. Este foarte gustoasă. Singurul lucru care ne deranjează, deci producția este bună, este gustoasă, dar singurul lucru care ne deranjează este creșterea aceasta întortocheată. Haideți să vedem cum arată înăuntru. V-am spus că are o creștere destul de întortocheată câteodată. Înăuntru este ok, nu este nici foarte suculent, nici foarte multă pulpă aici, dar este gustoasă. Nu cred că o să păstrăm pentru anul următor datorită creșterii acele întortocheate. Câteodată luăm o roșie de pe vreș și nu putem să folosim mari lucruri din ea. Cu siguranță nu putem să o vindem în felul acesta și nu o să o păstrăm pe anul următor. Din familia roșiilor de gen inimă de bou vine această roșie care a fost originară în Germania încă din anul 1900. German Orange Strawberry. Nu știu de ce îi zice căpșunica portocalie. Aceasta nu este chiar coaptă, avem una jos mai coaptă pe care o să o luăm să vedem cât de gustoasă este. Cresc destul de mari, producția este bună, planta este viguroasă, gustul este extraordinar. Cu siguranță o să o păstrăm pentru anul următor. Acum haideți să o tăiem să vedem cum arată înăuntru. Această roșie care este foarte coaptă, foarte multă pulpă, are câteva semințe, nu extraordinar de multe, dar sunt semințe, putem să le alegem. Gustul este extraordinar. Coaja subțire. Producție bună, nu prea ai mai mult să ceri de la o roșie, cu siguranță o păstrăm pentru anul următor. Aici avem o altă roșie care se numește roșia ananas, pineapple tomato. Este tot așa cu un vrej foarte viguros, producția este destul de bună, noi am tot cules din această plantă. Nu sunt foarte mari roșiile, iar când au ajuns la stadiul acesta, un pic roșu, deci nu foarte, foarte roșu, un pic galben pe partea aceasta, ele sunt gata de cules. Haideți să vedem și cum arată înăuntru. Și ce gustare! Este un pic mai suculentă decât alte roșii, are mai multe semințe decât cealaltă galbenă pe care o avem, roșia nemțească, dar gustul este foarte plăcut. Foarte, foarte gustoasă și cu siguranță o păstrăm și pentru anul următor. Următoarea roșie este aceasta, se numește roșie rusească neagră, Black Russian.
Ea când începe are o culoare verzulie foarte, foarte închisă. Iar apoi când se coace are o culoare roșiatică închisă, foarte închisă chiar spre negru. Și o avem dimensiunea aceasta și una mai mare. Ambele sunt Black Rush, ele sunt și în Cherry. Noi le avem doar dimensiunea aceasta și una care o să vă arăt imediat mai mare. Cea mare o vedem aici, este destul de voluminoasă, poate să fie și un pic mai mici. Aceasta încă nu este coaptă. Din nou are o culoare mai închisă și atunci când este tânără este un verde închis. Atunci când se coace, un roșu închis, se numește Black Russian. O să culeg de una din fiecare să vedem cum arată. Să vedem, asta este prima, cea mai mică. Nu este extraordinar de suculent, este cumva 50-50 suculent și pulpă. Este foarte gustoasă, foarte dulce atunci când este coaptă. Cu siguranță o păstrăm pentru anul următor. Iar cealaltă, am ales una măricică. Foarte coaptă. Tocmai de asta am și făcut videoul, o să culegem foarte multe din ele, începând de astăzi, și să le pregătim pentru iarnă. Aceasta o vedem din nou, multă pulpă. Este cam ca inima de bou, ca și consistență, iar dulceața este foarte, foarte dulce. Cu siguranță se merită să avem așa ceva. Un pic mai închisă la culoare, care se aseamănă foarte mult cu inima de bou. Poate că nu are forma aceea de inimă, dar este o roșie foarte bună și le vom păstra aceste Black Russian. Dacă găsim și varietatea Cherry, cu siguranță o să o introducem anul următor, pentru că deja am eliminat două. Aceasta este roșia clasică, inimă de bou cu un vrej destul de puternic, producție foarte bună, chiar la etajele superioare. Din nou, aici vedem că nu s-a legat nimic, am avut o problemă cu polenizarea în solar. La nivelul acesta, urcăm un pic mai sus și o să vedem că o să înceapă să apară roșii, dar deja am tăiat vârful de creștere, nu ne așteptăm la mai multe, vrem ca toate acestea să se coacă, cum să putem să le recoltăm. O roșie foarte, foarte bună. Merge cam peste tot și în salată și în mâncare și la conserve. Așa că o să o păstrăm. Haideți să o tăiem să vedem cum arată, dar cu siguranță, după cum am spus mai devreme, o aveți și dumneavoastră în grădină și știți cum arată. Dar haideți să tăiem una, că tare mi-e poftă să mănânc una mai târziu. Vreau să închei acest episod cu o roșie românească. Eu vă recomand pe cât posibil să încercați să cumpărați cât mai multe roșii de genul acesta. După cum vedeți, nu are foarte multe semințe, are destul de multă pulpă. Este bună cam la orice. Căutați în România semințele țărănești și puneți cât mai multe în grădină. Pentru că într-adevăr se merită, odată ce le-ați luat, selectați câteva semințe din fiecare plantă și le păstrați pentru anul următor. Vor produce în fiecare an roșii identice cu planta mamă de la care ați pornit. Eu zic că se merită foarte mult să investim o singură dată, iar apoi în fiecare an să păstrăm semințele noastre. Putem să încercăm să o noi în fiecare an, dacă vrem cu adevărat. Noi am încercat 15 anul acesta. Doar două au picat, deci aceea de gen F1 comercial care nu-i găsim rostul și Purple Calabash care crește foarte întortocheat și nu putem să o comercializăm, nu putem nici noi să o folosim, nu alegi mari lucruri din ea. Din cauza aceasta nu vor rămâne pe lista de anul următor.
O să încheie acest video pe data de 27 august. V-am spus că vom recolta destul de multe roșii pentru că am avut mană afară și speram să întârzie mană înăuntru, dar în ultimele zile am văzut că deja sunt câteva plante afectate. Avem aici. Partea cealaltă mai avem încă una care începe să arate semne și din cauza aceasta cam în fiecare zi trebuie să recoltăm și să scoatem plantele afectate pentru că ea deja mana aceasta a început să afecteze roșiile, nu mai are rost să le stropim, dar controlăm prin eliminarea plantelor bolnave și treptat o să le eliminăm complet și trecem la culturile de iarnă, poate chiar mai devreme decât ne așteptam. Dar în felul acesta nu am stropit cu absolut nimic. Am păstrat aceeași ofertă pentru clienții noștri, roșii nestropite, netratate niciun fel. În ultimul timp s-a schimbat vremea de afară, este mult mai uscat, soare frumos și cu siguranță răspândirea acestei boli va fi cumva încetinită și sperăm să mai culegem cel puțin 2-3 săptămâni roșii de aici din solar. O să vă țin la curent cu ce se întâmplă într-un alt video. Mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc toate cele bune!